Salutare, țară minunată ce suntem! Aici Didilita și Cores cu Surgii de Transilvania și suntem pe E60 în drum spre Sighișoara. Trebuie să fiu atentă la drum, la fel și voi. Sighișoara 58 de kilometri, Sighișoara 62 de kilometri. Adică întâi aveam mai puțin, acum avem mai mult. Mă rog, poate e doar dimineață pentru mine. Sighișoara 50 și pe bornă Sighișoara 60. Dar câți kilometri mai sunt până la urmă? 56, 57 de kilometri. Că borna zice Sighișoara 62. Unde mergeți? La Rupe? Veniți cu noi atunci? Păi dacă veniți, să ne spuneți și nouă așa cam cum scrie, să vedem câți kilometri avem, că nu rezolvăm problema, nici cum. Deci ați văzut aici că scrie Sighișoara 58. Uitați aici. Ați văzut? Da. Nu se poate, e prea... E o greșeală, eu zic. Sau... Sighișoara 56. Adică acolo am avut Sighișoara 55, acum avem Sighișoara 56, adică iar am mers înainte și iar am cu un kilometru în plus. Bună ziua, domnul primar, că domnul viceprimar e încuiat. E60 este problema drumurilor naționale, este problema CNADR-ului și așa mai departe. Alo? Bună ziua! Fiți drăguță, de la prima, de la cu Surgii suntem noi, circulăm pe E60. Nu știu care e situația acolo, am să vă dau un telefon să sună la regională, pentru că ei se ocupă de acest aspect. De bază sunt bornele, că tablele astea indicatoare alea sunt orientative. Am înțeles. Sighișoara 58, eu sunt echipată corespunzător, am reflectorizant și pornesc acum fitness pe piciorul drept. Frână, n-am frână! Sighișoara 50, am făcut 8 km. Mă mai duc o dată. Între timp ne mai delectăm cu Sighișoara 55. Ăsta e locul unde am deznădăjduit complet. Sighișoara 46, Sighișoara 51. Ce să zic? Matematica la gunoi. Îmi rămâne asta. Este organigrama prietenilor mei de la CNADNR, unde zic eu că mai sunt multe puncte de unit. Oricum, Didilita și Cores, Surgii de Transilvania, vă pupă și ne vedem data viitoare!